Exces de putere a intrat în posesia imaginilor și probelor care atestă că Ucraina a demarat de mai multe săptămâni lucrări de dragaj prin care să facă navigabil cu nave de mare tonaj canalul Băstroie. Lucrările sunt împotriva convențiilor internaționale și pot avea efecte extrem de grave asupra deltei Dunării. De asemenea, canalul Sulina este amenințat de urmări șocante. Ar putea deveni impropriu navigației în condițiile în care este în prezent singurul canal al Dunării de navigație internațională. Acestea sunt cele două drage cu care Ucraina acționează pe brațul Chilia. Ingulski acționează sub pavilion ucrainean, în timp ce Hedgeman 4 este înregistrată sub pavilion Tanzania. Imaginile în posesia cărora a intrat echipa Exces de putere arată traseul lor, începând cu decembrie anul trecut. O aplicație de tracking stă dovada fiecărei mile parcurse de cele două drage. 13 decembrie, ora 8:42. Ingulski este la intrare în canalul Băstroie, apoi acostează în dreptul orașului Vâlcov din Ucraina, aval de periprava noastră, unde rămâne până pe 21 decembrie. De aici încep voiajele între Vâlcov și Amonte de satul Lischi. Viteză redusă, treceri succesive până pe 28 decembrie, toate semnele că nava draghează. 28 decembrie, ora 19:20, nava este localizată în portul Izmail. De aici pleacă din aval în dimineața următoare și începe dragajul la nord de ostrovul Ermakov. Aceleași semne clare, voiaje dus întors, viteză mică, drumuri repetate în același traseu timp de o săptămână. 6 ianuarie, ora 6:50. Nava pleacă spre portul Vâlcov, unde acostează timp de 8 ore, apoi se întoarce în același sector de dragaj la nord de ostrovul Ermakov. 10 ianuarie, 8:20. Ingulski pleacă din nou spre un port spre alimentare, de data aceasta la Izmail. Spre seară revine în porțiunea în care draghează. Aceleași acțiuni de dragaj, urmate de drumuri în porturile Izmail și Vâlcov, se petrec până astăzi. 13 februarie, ora 6:20. Nava pleacă din portul Izmail și ajunge în zona de dragaj aproape de ora 18, unde își continuă operațiunea. Nava Hedgeman 4 sub pavilion Tanzania poate fi detectată în acest program de trekking chiar mai devreme, începând cu 1 decembrie și chiar în dreptul canalului Băstroie. 6 decembrie, ora 6:30, nava intră pe brațul Băstroie, acostează în dreptul localității Vâlcov până pe 10 decembrie, când începe deplasarea în Amonte prin canalul Solomonov. În dreptul localității Zanarchin începe dragajul, o arată din nou viteza redusă și schimbările de drum repetate până în dreptul insulei Malidaler. 24 decembrie. Hedgeman 4 merge în port pentru alimentare. Tot la Vâlcov, de unde pleacă spre a-și aduce dragajul, de data asta din dreptul brațului Cernovco. 5 ianuarie, ora 9. Nava își schimbă poziția din nou. O găsim în proximitatea portului Vâlcov. Surpriză, draghează și aici până pe 9 ianuarie. 9 ianuarie, ora 7:30. Hedgeman 4 se deplasează între ostrovul Babina și ostrovul Ermakov, apoi în Amonte. Acolo începe dragajul, până travers de lacul Zanarchin. 25 ianuarie. Găsim nava în portul Izmail. 1 februarie. Nava iese din brațul Băstroie și ajunge în Marea Neagră. 4 februarie. Nava reintră pe brațul Băstroie și își reia operațiunile de dragaj. Datele pe care le vedeți în mod sigur sunt vizibile și de autoritățile din România. Declarațiile ministrului transporturilor Sorin Grindeanu o confirmă. Acesta dă de înțeles în mod clar și că instituțiile din subordinea ministerului pe care îl conduce au dat alarma. Nu serviciile secrete, nu poliția de frontieră, nu MAE, nu Ministerul Mediului. Lupta trebuie purtată însă de ultimele două. Brațul Chilia are 116 km lungime. Dintre ei, aproape 86 reprezintă graniță cu Ucraina. Legătura cu Marea Neagră se realizează prin brațul Băstroie. Ucraina vrea să-l facă navigabil internațional și integrabil în rețeaua transeuropeană de transport TEN-T. Și asta nu de când a fost invadată de ruși, ci din 2004. Potrivit documentelor trimise inclusiv părții române, vrea să ajungă la o adâncime de 8 metri cu operațiunea de dragaj. Pentru delta Dunării, consecințele pot fi dezastruoase. Dincolo de ea, argumentele care au stat în favoarea României în negocierile internaționale sunt legate de riscul erodării puternice a malului drept pe brațul Chilia, urmat de pierderi de teritoriu. De asemenea, atenție, canalul Sulina în timp ar putea deveni impropriu desfășurării navigației. În aceste condiții, informații alarmante au ajuns deja la instituțiile de resort. Ucrainienii ar fi dragat deja până la peste 6 metri la gura Băstroie, iar volumul apei pe Chilia și Sulina ar atrage și el deja semne de alarmă. În aceste condiții, acțiunea statului român poate fi deja extrem de întârziată.